Salutare traderi! Astăzi, 13 august, cu analiza AI am avut un break-even și ieri am făcut o analiză care ne-a dat o tranzacție de buy, dar prețul aplicat fără noi nu a venit unde aveam ordinul în așteptare. Mă gândesc ca săptămâna viitoare să achiziționez un nou cont la Tradify și să ofer, în momentul în care voi ajunge cu el la payout, să ofer din acel payout 3 premii a câte $100 urmăritorilor mei. Voi face o postare în care voi spune ce este nevoie să faceți pentru a participa la acel giveaway. Vă doresc o zi frumoasă și succes!